teamă, nu ne este frică de voi. Clover, Alex, Hai în aventuri cu noi. Spioanele! Suntem spioanele. Spioanele. Design impecabil, acțiune intensă. Ăla care a creat jocul ăsta merită o strângere de mână. Ha? Ha? Încă un joc de testat? Ei bine, măcar discul e lucios. Vide... Oh, nu! Fetelor, ce faceți? Ați uitat că aveam de studiat la bibliotecă? Asta pentru că examinăm frumusețile? Învățatul poate aștepta. Trebuia să mă prind. Frumuseți pentru tine, Sammy! Pentru mine? De ce n-ați zis așa? Ia te uite la super tipul ăla. Pare foarte musculos, dar eu mă uit mai degrabă după cineva cu creier. Nu mai fi atât de severă. Ce zici de el? Sau de el? Sau de el? Ăla e prea șmecher pentru școală. Ăla crede că e foarte tare, dar nu e deloc. Dar ăla ar putea să fie chiar tipul ideal. Poate mai degrabă domnul ideal pentru tine. Este mult peste clasa ta. Dar dacă te uiți după băieți, Sammy ți-l pot împrumuta pe unul din ăștia bifați. Mersi, Mandy. Dar n-are nevoie de tipii tăi la mâna a doua. Pe urmă, după ce au ieșit cu tine, probabil că-s bunuri avariate. Hei, ce ziceți de frumușelul ăla? Cred că e drăguț, în stilul bunicuț. Doamnelor, sunt Dean Warden. Mi s-a atras atenția că sunt 3 studente care umblă haihui prin campus la ore târzii. Bine, Dean, de ce nu-i spui asta cuiva responsabil? Eu sunt responsabil și domnul Warden, noul decan al studenților. Și sunt foarte sigur că erați voi 3. De fapt, am filmarea chiar aici. Cel mai echilibrat up din câte am văzut. Jerry, e tipul ăsta Warden care e cam băgăreț. Nu vă faceți griji, am exact aparatul care vă va alerta atunci când se apropie tipul ăsta din. Ger, dă un ban pe gândurile tale. Apropo de modul în care funcționează acest bănuț, că nu-mi dau seama care-i treaba cu el. E o capodoperă de detector mini-monedă. Valorează mult mai mult decât un bănuț, vă asigur. Odată ce îl plasați asupra lui Din, o alarmă vă va răsuna pe compudre când detectorul e aproape. Tare! Măcar dacă ar fi pus cineva o astfel de sculă pe creatorul de jocuri apreciat care a dispărut în circumstanțe destul de bizare. Bizare? La ce te referi? Înregistrările de securitate nu arată că jucătorul ar fi părăsit clădirea și nu se știe unde este. Trebuie să anchetați de îndată. Dar să începem cu începutul. E clipa pieselor. O soluție de curățat oja, dură ca piatra, capabilă să îndepărteze mai multe straturi de beton dintr-o aplicare, un fen detector de căldură gata să topească totul în cale și căștile de mixat semnale. Muzică pentru urechile mele? Ba dimpotrivă, produc unde digitale suficient de puternice încât să distrugă cea mai sigură platformă digitală. Și, apropo de platformă... Mai amintiți-mi de ce a trebuit să aterizăm pe acoperiș în loc să intrăm pe ușa din față ca oamenii normali? Pentru că nu suntem oameni normali, suntem spioane de spioane. Și jocurile pe care le fac cei din clădirea asta sunt mai mult decât secrete. Ar fi mai mult decât turbați dacă ne-ar găsi pe aici. Gata! Și nu vor afla că am fost aici! Nu, dacă n-au urechi. Se pare că am nimerit pe un câmp de luptă violentă. Vestea bună e că n-au auzit că le-am spart acoperișul. Să verificăm. Deci ăsta e câmpul de luptă violentă? Doar o gașcă de jucători tocilari? Da, dar dacă stau cu ochii lipiți de ecrane, nu o să ne vadă cum ne furișăm. Știu ce faceți voi aici. Chiar știi?
Da, ați dat năvală pe aici îmbrăcate ca orbii de pe planeta Glerg, sperând că obțineți autograful lui Seth Nathan. Da, asta am făcut. Stai, ce e un orb? Unde e planeta Glerg și cine e Seth Nathan? Doar cel mai mare creator de jocuri din Silicon Valley, dar a dispărut. Suntem îngrijorați pentru că el nu pleacă niciodată din clădire. Practic locuiește în biroul lui. Bine, și dacă am făcut-o drumul de pe Glurg să-l vedem pe Seth, ne poți arăta, te rog, unde e biroul lui? Îmi pare rău, e interzis. Va trebui să plecați. Schimbarea avatarului acceptată. Toby, lasă-mi avatarul în pace. Să nu îndrăznești să mă transformi într-un troll. Locuiește aici, dar n-are duș? Super tocilarul ăsta super duhnește. Nu e un super tocilar, e un tocilar chic, foarte dulce. Păcat că e inaccesibil. Cu adevărat inaccesibil. Se pare că ceva i-a țâșnit din monitor. Asta da, acțiune 3D pe bune. Uitați-vă la ochii sensibile lui Seth. Pariez că oriunde e acum e foarte speriat. Să sperăm că nu-i la fel de speriat ca tine. Fetelor, ăla care a trântit ușa ne spiona spionajul. După el! Știu că am făcut o gaură în acoperiș, dar nu are cum să ningă înăuntru. Suntem în California. Vreun tocilar neglijent și-o fi vărsat băutura lipicioasă. Păi dacă băutura era lipicioasă, de ce n-avem hainele îmbibate? Poate că tipul cu discul lucios în mână știe. Nu e genul de alergare după băieți la care mă gândeam eu. L-am ratat. Oricine era, mai bine îi trimitem chestia asta lui Jerry să o analizeze. Bună idee, să luăm o mostră și să mergem. Uite-l pe Dean. E momentul unei noi scufundări în gunoi. Asta a fost cât pe ce? Ce foarte scârbos! Dacă noi punem moneda de urmărire, nu o să scăpăm prea repede de Dean. Nu atât de greu cum va fi să scăpăm de mirosul ăsta. Piei! Hei! El ne spionează pe noi! Hai, fetelor, putem face asta. Să-i strecurăm un bănuț lui Dean, va fi floare la ureche. Ha? Ha? E cineva aici? În sfârșit ne putem face treaba de spioane fără ca Dean să-și bage nasul unde nu-i fierbe oala. Deja sunteți pe lista neagră a lui Dean? Nu e amuzant cum vă găsesc mereu belelele ratatelor? Uite, nu te putem evita. Și nici paparații nu mă pot evita. O să obțin mai mult promo gratis dacă mă fac că evit eu pe ea. Fără poze, nu, vă rog, nu. Nu pot să cred ce văd. Da, ăsta e un nou nivel de jenă chiar și pentru Mandy. Nu, vreau să zic că Dean e chiar acolo, iar tabletele n-au sunat. Nu pot să cred că Jerry ne-a tras clapa cu bănuțul detector. Haideți, ne așteaptă elicopterul lui. Wow! Doamnelor, vă pândesc belelele. Lasă belelele, ne pândește Dean. Jucărica ta detectoare e un rateu, Jer. Dubiosul ăla de Warden s-a furișat după noi fără avertizare. Ce se întâmplă? Bună întrebare, tema greșită. O creatoare de jocuri prezentă într-un magazin să-și promoveze noua capodoperă e atacată în Tokyo. Trebuie să vedeți ce se întâmplă acolo chiar acum. Ne ocupăm imediat, Jer. Așa cum și noi suntem atacate de Dean din cauza detectorului tău penal. Pa, pa!
realitate virtuală absolută. Pentru că este realitate. Poate că e doar un truc publicitar aberant să intrige pe oameni cu jocul ei. Dacă e un truc a eșuat, clienții sunt complet oripilați. E cel mai sinistru om de zăpadă din lume. Ăsta da truc de dispariție. Păi, să topim niște zăpadă. Nu funcționează! Jerry mi-a dat încă un aparat ineficient. Nu funcționează pentru că omul de zăpadă nu e real, e pixelat. Oh, nu! Hei, uitați-vă la tipul ăla. El controlează omul de zăpadă fals. Păi, lucrurile vor ieși de sub controlul lui. Locul ăsta necesită protectoare de ecran mai bune. Misiunea noastră de salvare a fost un eșec major. Sper că monitorul de supraveghere nu e și el avariat, pentru că trebuie să găsim creatura aia de zăpadă și tipul e și de sub control. Nu-i nevoie. I-am furișat bănuțul detector în buzunar în timpul luptei. Da, Sam! Fii cu ochii pe el! Bine, să recapitulăm ce știm. Un om de zăpadă sinistru bântuie, iar asta poate explica substanța lunecoasă din laborator. Dar încă nu știm de ce ar vrea cineva să dispară doi creatori de jocuri. Fetelor, lucrurile se agravează rapid. Au dispărut mai mulți designeri de jocuri. De asemenea, vreau să vă informez că substanța alunecoasă pe care mi-ați trimis-o nu era apă înghețată, ci o zăpadă simulată high-tech, făcută să pară reală, dar imposibil de topit. Mulțumim, Ger, o să-l salvăm pe set, orice ar fi. Și pe ceilalți jucători? Da, și pe ei. Un garaj în suburbie? Nu-i chiar bârlogul oribil și malefic la care mă gândeam? Nu e nimeni pe aici. Și am greșit! Locul ăsta e oribil, oribil de murdar! Hei, uite ce-am găsit! Wow, Sammy! Ciorapul ăla e atât de împuțit încât are un luciu verde. De ce ai găsit discul verde, Sam? Nu avem timp de un joc penibil, trebuie să găsim niște jucători penibili. Seria penibil. Vreau să zic să vedem ce joc e ăsta. Ajutor! Ajutor! Scoateți-ne de aici! Ăsta nu e un joc, dar va fi final de joc pentru ei dacă nu-i ajutăm. Bun joc de cuvinte, dar trebuie să ne băgăm la joc intrând în el. Mă întreb ce geniu dubios și infect ar face una ca asta. Uite eu! Tu cine ești? Skip Joystick! Și ce căutați în garajul mamei mele? Și ce cauți tu în garajul mamei tale? Nu ești puțin cam bătrân? Ai dreptate, n-ar fi trebuit să fiu aici. Ar fi trebuit să fiu într-un conac trăind din milioanele câștigate din jocurile mele. Dar toate au fost respinse de așa numiții guru ai jocurilor pe care îi vezi pe ecrane, bilogindu-se pentru viețile lor. Pentru un tip care pare obișnuit cu refuzurile, tu nu le tolerezi prea bine. De ce ar trebui? Toți sunt proști pentru că nu recunosc un joc fabulos când îl văd. Uită-te la asta! Lupta cu butoane Sonic Ultra, cursa de reciclare a dozelor goale turbo și piesa de rezistență. Am creat o tehnologie care a eliberat personajul din cel mai fabulos joc pe care l-am creat, răzbunarea de Crăciun a omului de zăpadă furios. Și în timp ce creatura mea de gheață face furori, designerii ăștia sunt controlați de mine. Cum poate un tip atât de deștept ca tine să creeze niște jocuri așa de slabe? Oricum, le vei explica asta autorităților Whoop. Skip Joystick acceptă o singură autoritate. Pe mama. Ei, bine, spune că o să întârzi la cină. Pentru următorii 10-20 de ani. S-a furat jocul, doamnelor. Ce se întâmplă acolo? Nimic, mama? M-ai prins frumos și ce brațe puternice. Mulțumesc! Îmi pare rău că vă stric momentul, dar trebuie să ieșim de aici chiar acum pentru că lumea din jur se pixelează.
Nu pot să cred că se întâmplă asta. De fapt, e chiar credibil. Necesită o înțelegere profundă a limbajului hexadecimal, care e mai ușor de asimilat decât codul binar, dar mai greu decât engleza. Oh, da. Acum înveți să flirtezi? Dificultățile tehnice pe care le experimentați sunt pe cale să se termine. Jocul va ceda și vă va depixela într-un hău al nimicului, luându-vă cu el în 30 de secunde. Hai, băieți, stăpâniți-vă! Avem nevoie de o strategie de ieșire, chiar acum. Hai, creierășilor, putem face asta! Am jucat jocuri la fel de periculoase ca asta toată viața. De fapt, hai să arătăm tuturor ce putem! Știu eu cum ieșim. 67, 6F, 20, 68 și 61. Voi știți limbajul hexi, nu? Eu da, dar tradule tu asta prietenilor mele în timp ce ne salvăm viețile. Fetelor! Hei, poate că ăsta e portalul de ieșire din joc și șgheapul ăla cu apă înghețată ar putea fi biletul până acolo. Aproape că m-a atins. Mai bine să ne protejăm urechile cu căștile de mixat semnale. Desigur, Jerry este un geniu. Oh, Jerry ți-e prieten? De ce râdeți? Aveți 4 secunde până veți fi șterși complet. Ce? Ai dus gunoiul așa cum te-am rugat? Ia zi! Nu acum, mama! Sunt prins de ceva foarte important! Hai, fetelor, să curățăm zăpada și să ajungem la portalul ăla. Mi-ați distrus jocul și munca de o viață. Și computerul mamei și garajul ei. Oh, voi fi pedepsit. Dar va merita să vă distrug pe voi. Ăștia ne vor distruge pe noi? Am doar 3 cuvinte de zis: Tăo și naibii. Mi-ai distrus costumul? Ei, acum e personal. Butonul s-a dus! Ia mâna! De ce? Pentru că sunt fată și ți-e teamă că am păduchi? Pentru că n-am. Mami, mami, mami! Scuze, Skip, dar jocul tău e cu defecte. Știi ce faci cu defectele? Le îndrepți. Nu! E totul în regulă acolo? Da, stau cu niște prieteni noi, mamă. Da, și vei sta cu niște prieteni și mai noi pe Whoop. Auzi, Sam, mă gândeam că poate vrei să ieșim în oraș într-o zi cu mine. Știu un loc drăguț, mic și vintage, care are jocuri video old school. Un amuzant. Da? Adică
Mulțumesc. Misiune îndeplinită, spioanelor! Mai exact, 2 misiuni îndeplinite. Am salvat niște vieți și am o întâlnire. Iar mersul pe furiș și elicopterul UP ne-au ajutat să le evităm pe Dean. Până acum... O să ne strecurăm pe intrarea din spate. 2 Dean? E mai nasol decât unul singur? De asta n-a părut să funcționeze bănuțul detector. Și de asta e ca și cum ați fi 2. Pentru că sunteți 2. Și care dintre voi 2 e gardianul mai bun și mai gentil? Vă furișați pe o ușă din spate interzisă? O mustrare scrisă e cât se poate de adecvată. Amintiți-vă, suntem mereu cu ochii pe voi. Superb! Acum va trebui să ne străduim dublu să le evităm ochii curioși. Alex, ce faci acolo? Verific doar dacă mai există vreun din care bântuie. Pot fi tripleți sau quadrupleți sau quintupleți. Au dublat actorii Carmen Lopăzan, Catinca Nistor, Ramona Nacă, Ionuț Ionescu, Anca Iliese, Marin Fagu, Alexandra Radu, Adrian Venete și Gabriel Velicu. Dialogurile Ovidiu Mitrică și Claudiu Bodruc. Regia artistică Ionuț Ionescu. Versiunea în limba română a fost produsă de SDI Media în studiourile Fast Production Film. L-am ratat. Oricine era, mai bine îi trimitem chestia asta lui Jerry să o analizeze. Bună idee, să luăm o mostră și să mergem. Oh, uite-l pe Dean. E momentul unei noi scufundări în gunoi. Asta a fost cât pe ce? Ce foarte scârbos! Dacă noi punem moneda de urmărire, nu o să scăpăm prea repede de Dean. Nu atât de greu cum va fi să scăpăm de mirosul ăsta. Hei! Hei! El ne spionează pe noi. Hai, fetelor, putem face asta. Să-i strecurăm un bănuț lui Dean, va fi floare la ureche. Ha? Ha? E cineva aici? În sfârșit ne putem face treaba de spioane fără ca Dean să-și bage nasul unde nu-i fierbe oala. Deja sunteți pe lista neagră a lui Dean? Nu e amuzant cum vă găsesc mereu belelele ratatelor? Uite, nu te putem evita. Și nici paparații nu mă pot evita. O să obțin mai mult promo gratis dacă mă fac că evit eu pe ea. Fără poze, nu, vă rog, nu. Nu pot să cred ce văd. Da, ăsta e un nou nivel de jenă chiar și pentru Mandy. Nu, vreau să zic că Dean e chiar acolo, iar tabletele n-au sunat. Nu pot să cred că Jerry ne-a tras clapa cu bănuțul detector. Haideți, ne așteaptă elicopterul UP. Wow! Doamnelor, vă pândesc belelele. Lasă belelele, ne pândește Dean. Jucărica ta detectoare e un rateu, Jer. Dubiosul ăla de Warden s-a furișat după noi fără avertizare. Ce se întâmplă? Bună întrebare, tema greșită. O creatoare de jocuri prezentă într-un magazin să-și promoveze noua capodoperă e atacată în Tokyo. Trebuie să vedeți ce se întâmplă acolo chiar acum. Ne ocupăm imediat, Jer. Așa cum și noi suntem atacate de Dean din cauza detectorului tău penal. Pa, pa! Jocul ăla pare realitate virtuală absolută. Pentru că este realitate. Poate că e doar un truc publicitar aberant să intrige pe oameni cu jocul ei.
Dacă e un truc, a eșuat. Clienții sunt complet oripilați. E cel mai sinistru om de zăpadă din lume. Ăsta da truc de dispariție. Păi, să topim niște zăpadă. Nu funcționează! Jerry mi-a dat încă un aparat ineficient. Nu funcționează pentru că omul de zăpadă nu e real, e pixelat. Oh, nu! Hei, uitați-vă la tipul ăla. El controlează omul de zăpadă fals. Păi, lucrurile vor ieși de sub controlul lui. Locul ăsta necesită protectoare de ecran mai bune. Misiunea noastră de salvare a fost un eșec major. Sper că monitorul de supraveghere nu e și el avariat, pentru că trebuie să găsim creatura aia de zăpadă și tipul e și de sub control. Nu-i nevoie. I-am furișat bănuțul detector în buzunar în timpul luptei. Da, Sam! Fii cu ochii pe el! Bine, să recapitulăm ce știm. Un om de zăpadă sinistru bântuie, iar asta poate explica substanța lunecoasă din laborator. Dar încă nu știm de ce ar vrea cineva să dispară doi creatori de jocuri. Fetelor, lucrurile se agravează rapid. Au dispărut mai mulți designeri de jocuri. De asemenea, vreau să vă informez că substanța alunecoasă pe care mi-ați trimis-o nu era apă înghețată, ci o zăpadă simulată high-tech, făcută să pară reală, dar imposibil de topit. Mulțumim, Ger, o să-l salvăm pe set, orice ar fi. Și pe ceilalți jucători? Da, și pe ei. Un garaj în suburbie? Nu-i chiar bârlogul oribil și malefic la care mă gândeam? Nu e nimeni pe aici. Și am greșit! Locul ăsta e oribil, oribil de murdar! Hei, uite ce-am găsit! Wow, Sammy! Ciorapul ăla e atât de împuțit încât are un luciu verde. De ce ai găsit discul verde, Sam? Nu avem timp de un joc penibil, trebuie să găsim niște jucători penibili. Seria penibil! Vreau să zic să vedem ce joc e ăsta. Ajutor! Ajutor! Scoateți-ne de aici! Ăsta nu e un joc, dar va fi final de joc pentru ei dacă nu-i ajutăm. Bun joc de cuvinte, dar trebuie să ne băgăm la joc intrând în el. Mă întreb ce geniu dubios și infect ar face una ca asta. Uite eu! Tu cine ești? Skip Joystick! Și ce căutați în garajul mamei mele? Și ce cauți tu în garajul mamei tale? Nu ești puțin cam bătrân? Ai dreptate, n-ar fi trebuit să fiu aici. Ar fi trebuit să fiu într-un conac trăind din milioanele câștigate din jocurile mele. Dar toate au fost respinse de așa numiții guru ai jocurilor, pe care îi vezi pe ecrane, bilogindu-se pentru viețile lor. Pentru un tip care pare obișnuit cu refuzurile, tu nu le tolerezi prea bine. De ce ar trebui? Toți sunt proști pentru că nu recunosc un joc Când detectorul e aproape. Tare! Măcar dacă ar fi pus cineva o astfel de sculă pe creatorul de jocuri apreciat care a dispărut în circumstanțe destul de bizare. Bizare? La ce te referi? Înregistrările de securitate nu arată că jucătorul ar fi părăsit clădirea și nu se știe unde este. Trebuie să anchetați de îndată. Dar să începem cu începutul. E clipa pieselor. O soluție de curățat oja, dură ca piatra, capabilă să îndepărteze mai multe straturi de beton dintr-o aplicare, un fen detector de căldură gata să topească totul în cale și căștile de mixat semnale. Muzică pentru urechile mele? Ba dimpotrivă, produc unde digitale suficient de puternice încât să distrugă cea mai sigură platformă digitală. Și, apropo de platformă... Mai amintiți-mi de ce a trebuit să aterizăm pe acoperiș în loc să intrăm pe ușa din față ca oamenii normali? Pentru că nu suntem oameni normali, suntem spioane de spioane. Și jocurile pe care le fac cei din clădirea asta sunt mai mult decât secrete. Ar fi mai mult decât turbați dacă ne-ar găsi pe aici. Gata! Și nu vor afla că am fost aici! Nu, dacă n-au urechi. Se pare că am nimerit pe un câmp de luptă violentă. Vestea bună e că n-au auzit că le-am spart acoperișul. Să verificăm.
Deci ăsta e câmpul de luptă violentă? Doar o gașcă de jucători tocilari? Da, dar dacă stau cu ochii lipiți de ecrane, nu o să ne vadă cum ne furișăm. Știu ce faceți voi aici. Chiar știi? Da, ați dat năvală pe aici îmbrăcate ca orbii de pe planeta Glerg, sperând că obțineți autograful lui Seth Nathan. Da, asta am făcut. Stai, ce e un orb? Unde e planeta Glerg și cine e Seth Nathan? Doar cel mai mare creator de jocuri din Silicon Valley, dar a dispărut. Suntem îngrijorați pentru că el nu pleacă niciodată din clădire. Practic locuiește în biroul lui. Bine, și dacă am făcut-o drumul de pe Glurg să-l vedem pe Seth, ne poți arăta, te rog, unde e biroul lui? Îmi pare rău, e interzis. Va trebui să plecați. Schimbarea avatarului acceptată. Toby, lasă-mi avatarul în pace. Să nu îndrăznești să mă transformi într-un troll. Locuiește aici, dar n-are duș? Super tocilarul ăsta super duhnește. Nu e un super tocilar, e un tocilar chic, foarte dulce. Păcat că e inaccesibil. Cu adevărat inaccesibil. Se pare că ceva i-a țâșnit din monitor. Asta da, acțiune 3D pe bune. Uitați-vă la ochii sensibile lui Seth. Pariez că oriunde e acum e foarte speriat. Să sperăm că nu-i la fel de speriat ca tine. Fetelor, ăla care a trântit ușa ne spiona spionajul. După el! Știu că am făcut o gaură în acoperiș, dar nu are cum să ningă înăuntru. Suntem în California. Vreun tocilar neglijent și-o fi vărsat băutura lipicioasă. Păi dacă băutura era lipicioasă, de ce n-avem hainele îmbibate? Poate că tipul cu discul lucios în mână știe. Nu e genul de alergare după băieți la care mă gândeam eu. Sam, Clover, Alex, suntem la început. Spioane de temut. Hai, băgați de seamă, nu ne este frică de voi. Clover, Alex, hai în aventuri cu noi. Spioanele, suntem spioanele. Spioanele! Design impecabil, acțiune intensă. Ăla care a creat jocul ăsta merită o strângere de mână. Încă un joc de testat? Ei bine, măcar discul e lucios. Vide... Oh, nu! Fetelor, ce faceți? Ați uitat că aveam de studiat la bibliotecă? Asta pentru că examinăm frumusețile? Învățatul poate aștepta. Trebuia să mă prind. Frumuseți pentru tine, Sammy. Pentru mine? De ce n-ați zis așa? Ia te uite la super tipul ăla. Pare foarte musculos, dar eu mă uit mai degrabă după cineva cu creier. Nu mai fi atât de severă. Ce zici de el? Sau de el? Sau de el? Ăla e prea șmecher pentru școală. Ăla crede că e foarte tare, dar nu e deloc. Dar ăla ar putea să fie chiar tipul ideal. Poate mai degrabă domnul ireal pentru tine. Este mult peste clasa ta. Dar dacă te uiți după băieți, Sammy ți-l pot împrumuta pe unul din ăștia bifați. Mersi, Mandy. Dar n-are nevoie de tipii tăi la mâna a doua. Pe urmă, după ce au ieșit cu tine, probabil că-s bunuri avariate. Hei, ce ziceți de frumușelul ăla? Cred că e drăguț, în stilul bunicuț. Doamnelor, sunt Dean Warden. Mi s-a atras atenția că sunt 3 studente care umblă haihui prin campus la ore târzii. Bine, Dean. De ce nu-i spui asta cuiva responsabil? Eu sunt responsabil și domnul Warden, noul decan al studenților. Și sunt foarte sigur că erați voi 3. De fapt, am filmarea chiar aici.
cel mai echilibrat up din câte am văzut. Jerry, e tipul ăsta Warden care e cam băgăreț. Nu vă faceți griji, am exact aparatul care vă va alerta atunci când se apropie tipul ăsta din. Ger, dă un ban pe gândurile tale, apropo de modul în care funcționează acest bănuț, că nu-mi dau seama care-i treaba cu el. E o capodoperă de detector mini-monedă. Valorează mult mai mult decât un bănuț, vă asigur. Odată ce îl plasați asupra lui Din, o alarmă vă va răsuna pe comput. Fabulos când îl văd! Uită-te la asta! Lupta cu butoane Sonic Ultra, cursa de reciclare a dozelor goale turbo și piesa de rezistență. Am creat o tehnologie care a eliberat personajul din cel mai fabulos joc pe care l-am creat, răzbunarea de Crăciun a omului de zăpadă furios. Și în timp ce creatura mea de gheață face furori, designerii ăștia sunt controlați de mine. Cum poate un tip atât de deștept ca tine să creeze niște jocuri așa de slabe? Oricum, le vei explica asta autorităților Whoop. Skip Joystick acceptă o singură autoritate. Pe mama. Ei, bine, spune că o să întârzi la cină. Pentru următorii 10-20 de ani. Savurați jocul, doamnelor! Ce se întâmplă acolo? Nimic, mama! M-ai prins frumos și ce brațe puternice. Mulțumesc! Îmi pare rău că vă stric momentul, dar trebuie să ieșim de aici chiar acum pentru că lumea din jur se pixelează. Nu pot să cred că se întâmplă asta. De fapt, e chiar credibil. Necesită o înțelegere profundă a limbajului hexadecimal, care e mai ușor de asimilat decât codul binar, dar mai greu decât engleza. Oh, da. Acum înveți să flirtezi? Dificultățile tehnice pe care le experimentați sunt pe cale să se termine. Jocul va ceda și vă va depixela într-un hău al nimicului, luându-vă cu el în 30 de secunde. Hai, băieți, stăpâniți-vă! Avem nevoie de o strategie de ieșire, chiar acum. Hai, creierășilor, putem face asta! Am jucat jocuri la fel de periculoase ca asta toată viața. De fapt, hai să arătăm tuturor ce putem. Știu eu cum ieșim. 67, 6F, 20, 68 și 61. Voi știți limbajul hexi, nu? Eu da, dar tradule tu asta prietenilor mele în timp ce ne salvăm viețile. Fetelor! Hei, poate că ăsta e portalul de ieșire din joc și șgheabul ăla cu apă înghețată ar putea fi biletul până acolo. Aproape că m-a atins. Mai bine să ne protejăm urechile cu căștile de mixat semnale. Te sigur, Jerry este un geniu. Oh, Jerry ți-e prieten? De ce râdeți? Aveți 4 secunde până veți fi șterși complet. Ce? Ai dus gunoiul așa cum te-am rugat? Ia zi! Nu acum, mama! Sunt prins de ceva foarte important. Hai, fetelor, să curățăm zăpada și să ajungem la portalul ăla.